Este o opiniune. Asemenea-și la dreapta și înapoi vă întoarceți fața. Mâinile ridicați, unul la altul nu căutați. Doamne, pentru fiul tău, ajută să trăiască rău. Nici cu capul acoperit n-aveți voie a intra, că doar nu veți îngheța. Doamne, fii ajutor, cu aici apăzitor. Nu ne lăsa necăjiți și mulți batjocuri. Dar cu astea n-ai ceas, să știți că am fost împăratul, nu mai dați la ele în zilele voastre grele. Doamne, ai milă de noi, nu ne lăsa osândiți și voi. Cine spate la liman, primirea acestui viclean. Hai, dar de ce vorbești și atât de-am pomenit? De Micel, Ordonat, domnul împăratul a vorbit și mie ne-a poruncit să-i aduc ca să-i păzești, cu viața să-i plătești. Dacă unul va fugi și tu plătești viețării, dar te ții la închisoare ca să nu mai vadă soare. N-avea grijă, capitane, eu aici ai zăborit și cu sabia ai păzit. Hai să ne arde că ai luat oamenii ce ți-am dat. Nimic, dați-mă mai la o parte și mai stați la el, frate. Tu, celestule părinte, care în țărai locuință, cum dai așa răbdare pentru cugetător mare? Nu fără socotință și un de necredință. Eu mă rog cu drag fierbinte, ascultă-mă, părinte, mintea lui o luminează și închisos să-l fac să treabă. Mă închinatule împărat cu porunca ce mi-ai dat. Înălțate împărate, dacă nu te-ai dumerit sau te poate că am greșit sau nu crezi în prorocie, căutăm poporul să fie. Un copil mai ridicat și poate mai învățat și de la acela vei afla despre Hristos Mesia. Ofițer, Poruncă înălțate împărate. mergi și căutat după vreun nevinovat. De 2 ani și mai în jos, prin el s-a aflat ceva despre Hristos. Am înțeles. Împăratul lumii, i-a dus stăpânia multe țări ale lumii și le poruncea ca să fie la scriere, să-și arate lor avere fără scădere. Ca să fie la scriere, să-și arate lor avere fără scădere. Mă închinatule împărat cu porunca ce mi-ai dat. Tu, pruncule nevinovat, care gura la minciună nu ți-a întrebuințat. Vezi falosa ce ți-am căutat. Da. E sângele tău va gusta de vei ascunde ceva. Știi tu să-mi spui mie despre Hristos Mesia. Știu multe și de toate preaputernice împăratul. Din cine se va naște? De preacurata Fecioară Maria. Câți ani va trăi pe pământ? 33, iar la 30 când va sta, de la an botezătorul se va boteza și lumea de păcat se va curăța. Va avea voitor de bine. Va avea Pe cine? pe cei 4 evangeliști, Și anume. Matei, Marcu, Luca și Ioan. Dar voitor de rău. Va avea Pe cine? mai întâi pe tine, apoi pe saduchei, cărturari și farisei. Deci eu sunt unul dintre ei. Da, Aceștia îl vor vătăma pe Mesia. lui Cezar îi se va potrivi, pe crucea înaltă îl vor răstăni. Dar pe cruce n-a spânzurat. Și va omul de stat. Pe pronia cerească, astfel o să făptuiască Iosif și cu Nicodin, frumosul Dumnezeu, după cruce vor azob și în jur de ar vor înfășura, într-un mormânt vor așeza. Dar în mormânt ca muritor. Și va omul stătător. Nu, ca 3-a zi va învia, la cer se va înălța, de-a dreapta Tatălui va sta, vii și morți va judeca, dreapta împărăția sa, sfârșit în viață nu va avea. Ba nu va avea. Va avea. Ba va avea. Va avea. Ba va avea, zic eu ție. Ba nu va avea. Luați pruncul acesta nerușinat care a adunat în gura. Împărate, ai mai vorbit 3 cuvinte ca și bine. În Scriptura aceea e scris că se va naște pe Hristos, împărat blând și frumos, Mesia Iisus Hristos. Deci cu darul în față îi da, dacă tu mai asculta, în ascuns se scos pe grai de știre să nu mai dai, să se ducă unde vrea, să-și facă datoria, că nu-i lucru pământesc, ci este lucru ceresc. Dacă în gura mea nu crezi, caută în Scriptură să vezi. Isaia, capitolul 40, versetul 9, 10 și 11. Mângâiați pe poporul meu, zice Dumnezeul vostru. Suiete pe un munte înalt ca să vestești Ionului vestea cea bună. Înalță-ți glasul cu putere ca să vestești Ierusalimului vestea cea bună. Înalță-ți glasul, nu te teme și spune cetăților lui Iuda. Iată Dumnezeul vostru. Dacă scrie aici așa, eu voi face altceva. Voia ta, împărate. Vezi, omule, nu ți-am spus să mă da pentru Iisus cu acest împărat vital
Legătură ce ai vorbit, dar de care te-ai simțit? Că vedeai cu ce era capul ca Isățilea, care să le dăm noi doi frate și pe scăparul de la moarte. Nu vă duște pe noi doi cum se răzbună apoi, că îi frică că o să ia pruncul născut domnia. Fraților, eu v-am spus bine ca să ascultați de mine. De ei să nu întrebăm, ci înainte să căutăm. Și ați lăsat zăvorul și de lume despărțiți. Ce va fi acum de noi? Vom pieri flămânzi și goi. O, frați, nu vă necăjiți. Eu vă spun bine să știți că azi noaptea am visat că Iros stătea la sfat. Și hotărât am pe frate să ne pună prin dreptate. Eu gândesc că Dumnezeu, doar pentru curajul meu, mie mi-a descoperit acest lucru mult dorit. Îmi veni ceva prin minte, de crai de mai